apă. Drept urmare, am, prin cheltuială de la bugetul local, am introdus o conductă de 90 până la ultima casă, dar datorită de diferențelor de nivel, a trebuit să proiectăm și să realizăm ca urmare acestui proiect și o stație de pompare. Drept urmare, am realizat proiectul, am luat toate avizele, autorizația de construcție, urmează să efectuăm procedurile pentru executarea acestei stații de pompare. Altă intervenție? Dacă nu, spunem la vot proiectul. Cine este pentru? Votul împotrivă, abțineri. Comisia Economică. Dacă aveți întrebări, discuții, întrebări de la proiectului. Dacă nu, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă. Abține cineva? Mulțumesc. Comisia de Urbanism, întrebări, discuții pe tema proiectului. Dacă nu, supun proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2020 al municipiului Mărinești. Discuții, întrebări? Dacă sunt. Dacă nu, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Votul împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. Comisia Economică. Aveți întrebări, discuții? Nu supunem la vot. Este pentru? Împotrivă. Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări pe tema proiectului? Dacă nu sunt, supun proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. 5. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului centralizat al imobililor aparținând domeniului privat al municipiului Mărinești, județul Bacău. Intervenții, discuții? Dacă nu, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Votul împotrivă? Abțineri? Comisia Economică. Discuții. O supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă. Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări de tema proiectului. Dacă nu sunt, supun proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă. Abține. Mulțumesc. 6. Proiect de hotărâre privind acordarea unui sprijin material constant în fichetul social în valoare de 100 de lei, în vederea achiziționării de alimente și medicamente, pensionarilor din municipiul Mărinești, cu venituri de până la 900 de lei pe lună, persoanelor având vârsta de peste 60 de ani, care nu realizează alte venituri, și veteranilor de război. Pentru cei mai noi din Consiliul Local, vă pot spune că sunt aproximativ 5 ani de când aceste etichete se acordă cu ocazia sărbătorilor pascale și de iarnă de Crăciun. Am mărit plafonul la 900 de lei pentru că și pensia minimă a devenit 804 lei. Până la Paște a fost 800 de lei plafonul maxim. Astăzi am mărit la 900 de lei. S-au făcut tabelele. Domnii de la Asistența Socială se vor ocupa de distribuirea acestor etichete. Cu siguranță se vor distribui după campania electorală. Am o mică intervenție, am studiat documentația întreagă cu privire la acordarea acestui sprijin. Sunt trei aspecte care, din punctul meu de vedere, trebuie lămurite. Deci, în proiectul de hotărâre se stipulează că trebuie să îndeplinite trei condiții. Una, să aibă vârsta peste 60 de ani. 2. Să aibă venituri sub 900 de lei. 3. Să nu realizeze alte venituri. În același proiect de hotărâre este prevăzut că acest ajutor social se va face conform procedurii din 2011, care a fost aprobată prin hotărârea Consiliului Local numărul 154.
Vreau să vă spun că am studiat această procedură și acolo există o definiție care spune că prin persoane vârstnice se înțeleg persoanele care au împlinit vârsta de pensionare. Din punctul meu de vedere, cred că trebuie pusă de acord ori hotărârea cu procedura, ori procedura cu hotărârea, pentru că acest proiect de hotărâre se referă la persoane peste 60 de ani, iar dincolo spune că să fie împlinit vârsta de pensionare. Iar în proiectul de hotărâre, repet, spune că se va repartiza conform procedurii din 2011. Asta un singur aspect. Domnul director de la Asistență Socială va reglementa. Deci, dacă îmi permite, sunt categorii diferite. Deci, pensionarii, deci ne referim efectiv la persoanele, la pensionari, deci cei care au, conform legii, au acel cupon de pensie. De acord. Da? Cealaltă categorie unde discutăm de 60 de ani sunt persoane fără venit. Deci fără venit, neavând pensie. Este o altă categorie. Știu. Eu vă explic din punct de vedere juridic. Pentru că în proiectul de hotărâre se stipulează că se va proceda conform procedurii din 2011. Nu toate persoanele peste 60 de ani sunt și pensionari. Deci ori punem la toate persoanele peste 60 de ani, ori la persoanele care sunt pensionari. Deci trebuie o concordanță, nu ca să avea ceva împotrivă. Am înțeles. Un al doilea aspect juridic. Un act administrativ, pentru a fi valabil, trebuie să prevadă data, în mod este o condiție de fond, sau perioada în care își produce efectul. În proiectul de hotărâre nu spune când își produce efectul distribuirea ajutoarelor către populație. Când începe perioada distribuirii, când se finalizează. Și eu aș propune ca această perioadă de distribuire să înceapă pe data de 8 decembrie, să fie finalizată până în... Am spus-o eu înaintea dumneavoastră. De Crăciun. Ați spus-o înainte, dumneavoastră. Deci, după alegeri, ca să nu fie suspiciuni. Și nu în ultimul rând, cer sprijinul domnilor consilieri. Opinia mea este că noi în 2011 acordam 100 de lei la persoanele nevoiașe care aveau venituri sub 670 de lei. Având în vedere că ne aflăm într-o perioadă specială de pandemie, de nevoi sociale mult mai mari ca în anii precedenți, eu aș propune să mărim această sumă la suma de 200 de lei, pentru că nu cred că este un efort atât de mare din partea OAT Moinești. Să alocăm, am studiat, sunt circa 1000 de persoane care au nevoie de acest sprijin și o sumă de 200.000 de lei nu reprezintă o sumă atât de mare pentru bugetul local Moinești. Da. Cu aceste trei amendamente aș vrea să supunem la vot proiectul de hotărâre. Vă mulțumesc. Dacă îmi dați voie și mie, privitor la punctul care a spus cu persoanele pensionare, poate fi și o persoană sub 60 de ani cu venitul sub 900 de lei. De aceea domnul Cehan a spus că vorbim și de ceilalți pensionari, nu numai de cei cu vârsta de pensionare. Iar persoanele care nu au niciun venit, nu cei sub 60 de ani, ci doar cei peste 60 de ani. Asta este în proiectul de hotărâre. În proiectul de hotărâre sunt prevăzute cumulativ condițiile, nu independent. De asta vă spun că sunt cumulativ. Adică trebuie să se îndeplinească toate cele trei condiții. Nu. E de exprimare, care vă citesc încă o dată. Se aprobă acordarea unui sprijin material constând în tichete sociale în valoare de 100 de lei, în vederea achiziționării de alimente și medicamente, pensionarilor din municipiul Moinești cu venituri de până la 900 de lei, virgulă. Deci am încheiat capitolul ăsta. Pensionarilor cu venituri minus, sub, da? Deci da. Poate fi pensionar de la casa de pensii, nu pensionarul cu prestații sociale, handicap și altceva. Nu intră ăla. Că ăla are de la stat, are de la stat o indemnizație socială, o prestație socială. Și virgulă, deci altă categorie, persoanelor având vârsta de peste 60 de ani care nu realizează alte venituri și veteranilor de război care mai sunt doi. Dar se referă doar la cei peste 60 de ani care nu au niciun venit. O altă categorie.
Dacă permiteți, trebuia punct și virgulă. Da, punct și virgulă. Hai să nu căutăm. Haideți să avem o ședință decentă, căutăm punct și virgulă. Da. Privitor la al doilea. La al doilea, da, am înțeles. Dar eu am distins lucrul ăsta care nu are nevoie de un amendamentat. O să ținem cont și la proiectele, că o să fie și la Paș și la Crăciun viitor. Privitor la cea din 2011, la hotărâre, ați zis că nu prevede exact care sunt pensionarii peste 60 de ani. Persoanele vârstice sunt persoane care au împlinit vârsta de pensionat. Spune în hotărârea 154. Da. O să venim probabil cu o completare la următoarea hotărâre. Și punctul numărul 3, vă pot spune că am solicitat un ajutor financiar de la Guvernul României prin adrese și prin Direcția de Finanțe, pentru că la momentul ăsta, pe cheltuieli de funcționare, în ceea ce privește indemnizația pentru și salariul societăților persoanelor cu handicap, nu este acoperit din bugetul național, ci din bugetul local. Acest lucru se întâmplă încă din luna iunie. Am pus lunar 400.000 de lei, suntem în postura ca la rectificarea de astăzi să am mai pus 400.000 de lei, asta însemnând alocarea din alte capitole bugetare, chiar și de pe investiții parte, să avem cu ce plăti aceste salarii și indemnizații de care au nevoie cei care asigură întreținerea și cei care se ocupă de îngrijirea celor cu probleme cu handicap, cât și indemnizația acestora. De asemenea, pentru activitate de la creșă și de la centru social, am suplimentat tot acum în buget cu o sumă din bugetul local, pentru că datorită pandemiei a fost nevoie de cheltuieli suplimentare, s-au cheltuit sume în plus pe ore suplimentare, pe ore de noapte, întrucât am carantinat personalul câte 14 zile la centru social să aibă grijă de persoanele rezidente acolo. Și drept urmare, bugetul cred că nu mai suportă în această perioadă încă o suplimentare. De aceea vă rog să aprobăm în forma pe care am propus-o de această dată, ținând cont de propunerea dumneavoastră la următoarele alocări de astfel de sume pentru cei care au nevoie de sprijin. E un efort bugetar la ora asta care îl putem duce, l-am încadrat în bugetul de anul acesta și sper să reușim să suplimentăm la evenimentele următoare, din anii următori. Da. Altă intervenție? Atunci, să punem la vot propunerea, proiectul de hotărâre în forma inițială cu amendamentul că să înceapă distribuirea după 8 decembrie. Cine da. Este pentru? Nu supune pe amendamente ca să fim... Am propus în forma... De exemplu, au și amendamentul cu cei 200 de lei. Iar din punctul de vedere, cum s-au făcut atâtea, se pot... Deci am propus în forma inițiată de... Inițiată de inițiator. Asta a propus. Asta a propus. Dacă se supune și cealaltă cu suplimentarea, încă o dată la vot și acea propunere. Da. În forma inițială, să punem la vot cine este pentru. Numărați, vă rog. Asta vreau să sunteți puțin. Domnul Breagnă, domnul Busuior. Domnul Busuior. Pentru. 2, da. Așa, domnul Dioc, pentru. 3, domnul Marginat, pentru forma inițială. Da, bun, mulțumim. Și cu domnul Pascalini? Să terminăm. Deci așa o să punem la această formă. Deci pentru două ațiri. Supunem la vot forma propusă de domnul... Amendament. Amendamentul propus de domnul jurist Marginat. Cine este pentru? Care amendament? Cu mărit la 200 de lei, cum ați propus dumneavoastră. Și am înțeles că după 8 decembrie... Am stabilit-o. Referitor la pensionare, pensionarea... Da. Cu data de 8, da, vă rog. Aia e clar. La sumă, nu? Da. Referitor la sumă. Da, așa. Cine este pentru? La Comisia Juridică, sunt pentru. 1, 2... Voturi împotrivă, abțineri, 3. Aviz favorabil. Deci da. Aviz favorabil. Mulțumesc foarte. Da, la Comisia Economică supunem la vot proiectul în forma inițială. Cine este pentru?
Da, cine este împotrivă? Împotrivă? Pentru, domnul Lăzăvaie, pentru, domnul Leu, pentru, mă scuzați, domnul Hegănuș, pentru, domnul Mocanu Iulian. Domnul Mocanu, vă rugăm. Domnul Mocanu, cum votați? Vă rog să vă exercită dreptul de vot. Bine, abțineri? Domnul Mocanu. Împotrivă. Domnul Mocanu, nu v-ați exprimat votul aici? Da, nu. Să-și deschidă microfonul. Cum votați? Pentru, da, împotrivă mână. Sau vă abțineți? Ridica mână. Pentru. Deci am supus la vot proiectul în forma inițială. Cum votați? Pentru, împotrivă sau vă abțineți? Domnul Mocanu, pentru, da? Da, mulțumesc. Supun la vot proiectul de hotărâre cu amendamentul domnului consilier Marcină și anume cu propunerea de a acorda 200 de lei. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Rest, da. Mulțumesc. Comisia de Urbanism. O să începem cu, dacă aveți discuții, dacă nu, o să supun la vot proiectul așa cum a fost inițiat, da? Și o să trecem la vot. Cine este pentru? Domnul Paloșanu? Da? Domnul Budan, nu? E pentru. Abțineri? Aveți abțineri? Da. Și împotrivă? Supunem la vot proiectul cu amendamentul domnului consilier. Cine este pentru? Vreau să... Împotrivă? Abțineri? Da. Da. Mulțumesc. Șapte. Proiect de hotărâre privind aprobarea asocierii OAT Municipiul Moineș cu Ministerul Muncii și Protecției Sociale în vederea implementării proiectului Sprijin pentru persoanele vulnerabile în contextul COVID-19, cod mai smis 137.872 și a bugetului proiectului. Discuții? Întrebări? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Votul împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Comisia Economică. Discuții, întrebări? Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supun proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. 8. Proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Local al Municipiului Moineș, numărul 92 de 19.08.2016, privind aprobarea componenței Consiliului Comunitar Consultativ și a regulamentului de organizare și funcționare al acestuia. Pentru că unul din membrii nu mai este consilier local, am adus în discuția dumneavoastră propunerea unui alt consilier local, având în vedere experiența celor care sunt deja, să rămână aceiași și să aprobăm astăzi doar încă o persoană. Mă scuzați, aș avea o propunere pentru această comisie. Îl propun pe domnul Brahme Nicolae. Dacă mai sunt și alte propuneri, punem la vot proiectul cu propunerea făcută de domnul viceprimar de Gănuș. Cine este pentru?
Votul împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. Comisia Economică. Spunem la, dacă aveți alte propuneri. Dacă nu supunem la votare proiectul de hotărâre, cine este pentru? Împotrivă. Abține. Mulțumesc. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări, propune pentru o comisie. Dacă nu sunt, supun proiectul la vot cu propunerea domnului viceprimar. Cine este pentru? Împotrivă. Abține. Mulțumesc. 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului operativ de acțiune pentru perioada de toamnă-iarnă 2020-2021 în municipiul Moinești, județul Bacău. Discuții? Așa cum știți, în fiecare perioadă de toamnă-iarnă se aprobă de către Consiliul Local acest proiect îmbunătățit în condițiile în care s-au asfaltat mai multe străzi, sau la măsuri și discutat problema cu compania care deservește respectiv Soma și sperăm ca să decurgă bune condiții toată activitatea din această perioadă. Supun la vot proiectul. Cine este pentru? Votul împotriva. Abține. Mulțumesc. Comisia Economică. Întrebări, discuții. Dacă nu sunt, spune la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă. Se abține cineva? Mulțumim. Comisia de Urbanism. Întrebări, discuții. Dacă nu sunt, spune proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă. Se abține. Mulțumesc. O pauză de un minut să... Preluăm conferința. Da, putem începe, văd că s-au... 10. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Municipiului Moinești în Consiliul de Administrație al Spitalului Municipal de Urgență Moinești, județul Bacău. Aș avea eu aici o propunere. Poftiți? Domnul viceprimar, poftiți propunere. Aș avea aici o propunere pentru Consiliul de Administrație al Spitalului în persoana domnului profesor Breahnă Neculaia, doamnei Armeanu Mădălina, ca titulari și ca supleanți pe domnul Ghio Corneliu și pe domnul Budacă Cristinel. Dacă mai sunt și alte propuneri. O să fac și eu două propuneri. Pe domnul Gelu Margină, ca titular, și pe domnul Dâlea Alexandru. Iar ca suplient pe domnul Marco Alexandru. Cam atât, dacă să vă notați. Alte propuneri, dacă mai sunt? Dacă nu, supunem la vot propunerea făcută de către domnul viceprimar Legănuș Bogdan. Cine este pentru? Votează Comisia Juridică. Numărați, vă rog. 3. A numărat? Da, da. 3 persoane, da, nu mai numără, se vede de aici. Cine se abține? Voturi împotrivă. Abține. Deci sunt 9 abține.
Domnul Busuioc, abținerii sau? Nu, pentru asta. Așa. Pentru. Supunem la vot a doua propunere. Am o intervenție, ce spun. Nu știu dacă ne aud, nu trebuie ce e de acolo. A zis pentru, nu. De două ori, nu votează. A zis pentru. E un direct, dar a votat de două ori pentru, de exemplu, domnul. Am impresia că nu se înțelege ceea ce propunem noi aici. Nu, s-a întrebat din plen, l-a întrebat domnul Busuioc ce ați votat și a răspuns pentru. A votat de două ori pentru. Și la prima propunere și la a doua. N-a ajuns la a doua. Nu s-a ajuns la a doua, domnul. Acum o punem pe a doua. Supunem la vot a doua propunere. Cine este pentru? Numărați, doamna. Deci a doua propunere. Două voturi pentru. Voturi împotrivă, abțineri. Mulțumesc. La Comisia Economică spunem la vot proiectul cu propunerile domnului viceprimar. Cine este pentru? Domnul Mocanu, cum votați? Domnul Mocanu, m-a auzit? Sunteți la Comisia Economică. Domnul Mocanu, cum votați? Domnul Mocanu. Pentru. Da. Pentru. Mulțumim. Pentru. Mulțumim. Împotrivă? Se abține cineva? Supunem la vot. Domnul Marcu și domnul. Supunem la vot propunerea domnului consilier Nini Pascalini. Cine este pentru? Domnul Marcu, domnul. Împotrivă? Abțineri? Domnul Mocanu, vă abțineți la a doua propunere? Sau pentru? Sau pentru. Domnul Mocanu, mă auziți? Da, mă aud. Cum votați propunerea domnului consilier Lini Pascalini? Ați votat pentru prima, cum votați aici? Abțin. Mulțumesc. Comisia de urbanism, dacă aveți întrebări, dacă nu, o să trec la votare. Deci, proiectul inițial cu propunerea domnului viceprimar. Cine este pentru? Da. Domnul Iisiu pentru, domnul Balușanu și cu domnul Budacă. Sunt pentru. Da, mulțumesc. Împotrivă. Abțineri. Da. Da. Mulțumesc. O să trecem la propunerea a doua, domnului Pascalini. Cine este pentru? Împotrivă? Împotrivă sunteți, domnul Budacă? Abțineri? Deci pentru abțineri. Abțineri, da? Mulțumesc! 11. Proiect de hotărâri privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Municipiului Moinești în consiliile de administrație ale unităților de învățământ preuniversitar de stat din Municipiul Moinești de Țăbacău pentru anul școlar 2020-2021. Vă rog să-mi permite să fac propuneri pentru Liceul Spiru Haret, domnul Ghior, doamna Aldăzăroaie, și domnul Armeanu Mihai din partea executiv. Toți sunt din partea Consiliului Local. Consiliul Local. Colegiul Cobălcescu, domnul Turcaru, domnul Budacă și domnul Costea. Școala Ștefan Luchian, domnul Nemirceac, domnul Acatrin Isorin. Școala George Enescu, domnul doctor Rău și profesorul Preahna. Alexandru Sever, botezatul Sorin, Manola, domnul botezatul Silviu.
Botezatul Sorin. Silviu. Silviu, Silviu. Botezatul Silviu. Da, am spus bine, Sorin. Și la Sever. La Tristan Țărat, domnul Busuioc Iulian și domnul Botezatul Silviu. Dacă mai sunt și alte propuneri. Poate sunt discuții în comisia juridică. Păi, da, la comisia juridică. Domnule primar, eu nu am mai făcut politică până astăzi, dar rămân indignat de ceea ce văd în Consiliul Local. Eu credeam că totuși comisiile de specialitate și Consiliul Local reprezintă niște platforme de dezbatere și unde democrația își pune cuvântul. Nu am vrut să intervin la prima ședință de Consiliul Local pentru că se alegea viceprimarul. În schimb, noi suntem la a doua ședință de Consiliul Local, iar după ce am jurat că vom respecta legea și vom face tot ce este mai bine pentru cetățenii municipiului Moinești, încălcăm pentru a doua oară legea și facem, ne arătăm mușchii care are majoritatea în Consiliul Local. La prima ședință de Consiliul Local nu ați respectat prevederile articolului 124 din Ordonanța Guvernului 57 privind contul administrativ și ați venit din birou cu comisiile de specialitate, ne respectăm procedura prevăzută de lege. Și dacă nu mă credeți, studiați articolul 124 și 125 din contul administrativ. Ne le-ați citit aici, le-ați supus la vot și a plecat toată lumea. Astăzi, văd că nimeni nu mai poate să mai facă propuneri decât ori dumneavoastră, ori viceprimarul vă pune pe dumneavoastră, ori dumneavoastră să puneți pe viceprimar să facă propuneri. Dacă asta înseamnă Consiliul Local, asta înseamnă politică, asta înseamnă democrație, asta înseamnă administrație, îmi pare rău, dar să știți că am impresia că totuși Consiliul Local Moinești moștenește o meteagnă veche care nu are nimic de a face cu realitatea. Vă mulțumesc mult! Dacă îmi permiteți, vreau să adresez un răspuns domnului consilier. Doar democratic se votează în Consiliul Local. Un vot liber exprimat, fără constrângeri, fără a fi imperativ. Fiecare votează după conștiința sa. Democrația există în Consiliul Local. De aceea cetățeanul a votat și a mandatat consilier. Dacă sunt majoritari, votează în majoritate. Dacă nu, considerați că vreți să impuneți un vot imperativ cuiva, faceți-o. Eu nu împiedic pe nimeni. Dar eu vă spun că votul este liber exprimat. Nu v-am întrerupt. Votul este... Nu v-am întrerupt, domnul consilier. Votul este liber exprimat. Deci, majoritatea hotărăște. Un proiect de hotărâre este supus aprobării Consiliului Local. Consiliul Local deliberează. Așa cum dorește fiecare consilier. Asta a făcut, asta să facă în continuare. Nu ați respectat codul. Este părerea dumneavoastră. Este o părere a dumneavoastră. Mulțumesc frumos. Vă rog, continuăm. Dacă mai sunt și alte propuneri. Dacă nu supunem la vot propunerile făcute la Comisia Juridică, cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? La Comisia Juridică, atât. Nu, dar am votat, domnul consilier. Abțineri, da? Mulțumesc. Comisia Economică, dacă aveți și alte propuneri în afară de cele auzite? Dacă nu, supunem la vot propunerile făcute la Comisia Juridică. Cine este pentru? Domnul Mocaru, acum trebuie să votați. Sunteți la Comisia Economică. Cum votați? Domnul Mocaru, mă auziți? Sunteți pentru? Împotrivă? Abținere? Da, mulțumesc. Comisia de Umanism, dacă aveți alte propuneri la proiectul de hotărâre. Dacă nu sunt, supun la vot propunerile și proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Da. Mulțumesc.
12. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Municipiului Băinești în comisiile pentru evaluarea și asigurarea calității în unitățile de învățământ preuniversitar de stat din Municipiul Băinești de sub Bacău. Vă rog să faceți propuneri. Poftiți. Ștefan Luchian Minegea, Ioan, George Enescu, Breahnă Neculai, Cristanța Jean-Costin Sorin și la Alexandru Sever, domnul Botezat Sorin. Mulțumesc. Dacă mai sunt și alte propuneri? Dacă nu, supunem la vot propunerile făcute. Cine este pentru? Am întrebat, domnul Minegea, este consilier? Nu, este reprezentantul Consiliului Local. Reprezentantul Consiliului Local? Îl împuternicește Consiliul Local. Păi vorbeam de democrație, văd că din opoziție nu-i nimeni capabil să facă parte dintr-o posibilitate. Dar de ce, domnule, nu vă ascultă cineva? Sau de ce? Este voința electoratului din municipiul Moinești. A mandatat consilier local să-și exprime votul pe care i l-a dat electoratul din municipiul Moinești. Aceasta este o ședință în care deliberează Consiliul Local. Și la Parlament, comisiile sunt alcătuite din putere și opoziție. Dumneavoastră ați strâns oamenii în birou și le-ați lăsat. Tu faci asta. Da, aveți. Eu nu vreau să intru în polemică. Dumneavoastră, da. Aici este o ședință de consiliu. Dar ceea ce se întâmplă este jenantă, ca să nu cunoaște lucrurile. E părerea dumneavoastră, repet. Da. Dacă sunt și alte propuneri. Dacă nu, să punem la vot propunerea făcută. Cine este pentru? Comisia juridică votează. Domnul Busuiu. Votul împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. De la Comisia Economică, dacă aveți și alte propuneri, vă rog. Dacă nu supunem la vot proiectul de hotărâre cu propunerile făcute la Comisia Juridică pentru... Cine este pentru? Domnul Mocanu. Mă auziți? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia de urbanism, vă rog să faceți propuneri. Dacă vă sunt, supun proiectul la vot cu propunerea mea făcută. Cine este pentru? Pentru. Pentru. Împotrivă. Abținere. Da. Mulțumesc. Trecem la ordinea de zi suplimentară. 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea studiului de fezabilitate pentru proiectul regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Bacău în perioada 2014-2020. Discuții, întrebări? Haideți să am o intervenție scurtă. De ce aceste proiecte pe ordinea de zi suplimentară? Avem invitat aici în cadrul ședinței de Consiliul Local de azi pe doamna... a căror aprobare sperăm să și obținem. De ce astăzi? Pentru că există o adresă venită de la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, prin care până pe data de 13 se dorește ca toate consiliile locale din județul Bacău, care fac parte din Asociația de Dezvoltare pe Apă, din județul Bacău, să-și exprime acordul prin aceste hotărâri, să putem semna contractul de finanțare unde și municipiul Moinești are o sumă alocată de 14 milioane de lei pentru extindere rețele de apă și canalizare, pentru rețele noi, pentru schimbarea conductei de aducțiune acolo unde este cazul, chiar și de avem în vedere și bazinele de înmagazinare a apei potabile. După cum știți cu toții, am beneficiat de 17 milioane de euro în proiectul care s-a încheiat. Am realizat două stații de iepurare, una nouă în cartierul Băsiești,
și unul care deservește toată zona de sud a localității Moinești, de la Pecorafo, cartierele Progresului, Căliman, Lunca, Băsie și Hangari, și reabilitarea stației de la Lucăcești, în valoare de 7 milioane de euro, restul 4 milioane de euro fiind cheltuite pe extindere de rețele apă și canalizare. Iată un proiect nou care este dorit în municipiul Moinești. Știm cu toții, când am bătut străzile și am văzut în campania electorală, dorința cetățenilor. Cu toate că avem impedimente astăzi pentru cei care nu s-au branșat încă, vă poate spune și doamna, la proiectul care s-a încheiat, având obligația să îndeplinim niște indicatori, cu siguranță vom avea de lămurit cetățenii cărora le vom aduce la poartă instalația de apă uzată, canalizare, să înțeleagă acest lucru, că este datoria noastră a tuturor să progresăm și să avem un nivel ridicat al calității vieții. De aceea am venit astăzi să vă supun aprobării acest proiect de hotărâre. Dacă sunt întrebări, doamna este prezentă astăzi din partea companiei să îi adresați întrebări și să vă răspundă dacă este cazul, dacă este și de la noi domnul Vingheac Octavian, care este reprezentantul în Consiliul de Administrație de la CRAB și care se ocupă de această parte a realizării documentației până la implementare. Eu vreau doar să vă mulțumesc pentru rapiditatea cu care ați organizat această ședință de Consiliu Local și ați introdus pe ordinea de zi proiectele noastre. Din păcate, termenul acesta scurt nu a ținut nici de compania de apă și nici de OAT-ul dumneavoastră. Am primit vizita directorului coordonator al Autorității de Management la începutul săptămânii trecute, când mi-a spus că proiectul este suficient de matur, că a fost trimis la Jaspers, care este consultantul Ministerul Fondurilor Europene, și astfel că putem da drumul la aceste hotărâri de Consiliu Local cu obligația ca toate actele aferente proiectului, inclusiv hotărârile de Consiliu Local, să le încărcăm în aplicația electronică a Ministerului până pe data de 15, care este duminică. De aceea e adresat dictul de domnul acesta atât de scurt și pentru care în această săptămână se derulează toate cele 41 de ședințe de Consiliu Local ale OAT-urilor beneficiare ale proiectului. Mulțumim. Dacă mai sunt și alte intervenții, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Votul împotriva, abține. Mulțumesc. Comisia Economică, dacă avem discuții sau alte întrebări, vă rog. Dacă nu supunem la vot proiectul, cine este pentru? Domnul Bocanu, am să vă rog să votați la comisia de care faceți parte. Dumneavoastră ați votat la Comisia Juridică și faceți parte din Comisia Economică. Cum votați acum, vă rog? Am văzut că pentru acolo, da. E normal să votați acum. Mă auziți? Domnul Bocanu. Mulțumesc. Potrivă? Se abține cineva? Comisia de urbanism, dacă aveți întrebări pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supun proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumesc. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea listei de investiții prioritare a valorilor investițiilor aferente OAT municipiul Moinești și a participării Consiliului Local Moinești la cofinanțarea proiectului regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Bacău în perioada 2014-2020. Discuții pe marginea proiectului, dacă sunt. Dacă nu, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Votul împotrivă? Abține? Mulțumesc. Comisia Economică. Întrebări, discuții? Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Comisia de Urbanism. Întrebări, discuții? Dacă nu sunt, supun proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Pentru. Abține. Mulțumesc.
3. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului anual de evoluție a tarifelor conform rezultatelor analizei cost-beneficiu pentru proiectul regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Bacău în perioada 2014-2020 și mandatarea reprezentantului municipiului Moinești să voteze în adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău aprobarea planului anual de evoluție a tarifelor. Discuții? Întrebări? Dacă nu sunt, să punem proiectul la vot. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Mulțumesc! La Comisia Economică. Discuții? Întrebări? Dacă nu văd proiectul, cine este pentru? Împotrivă, abțineri. Mulțumesc. Comisia de urbanism, dacă aveți întrebări, dacă nu, să pun proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă. Pentru. Abțineri. Mulțumesc. 4. Proiect de hotărâre privind punerea la dispoziției Companiei Regionale de Apă Bacău ESA, a terenurilor aferente investițiilor din cadrul proiectului regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Bacău în perioada 2014-2020. Întrebări, discuții? Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? La Comisia Economică. Întrebări? Discuții? Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Și abține cineva? Mulțumesc! Comisia de Urbanism, dacă vreau să întrebă discuții pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supun proiectul la vot. Cine este pentru? Pentru. Împotrivă? Abține. Mulțumesc! Aș vrea să-i mulțumim doamnei Popa pentru că a venit, dacă nu mai aveți alte întrebări, pentru că urmează ședința în plen și nu are rost, întrucât s-au votat la comisie în majoritate, nu cred că în unanimitate nu mai este nevoie să rămână și la ședința în plen. Să asigur de tot sprijinul nostru pentru sprijinul comun, să spun așa, și al dumnealor către noi. Mai mult decât atât, la propunerea președintelui Consiliului Județean Bacău, a domnului Valentin Ivace, am fost propus ca membru în Consiliul Director, format din 5 membri plus 5 membri, respectiv primarul municipiului Bacău, subsemnatul, primarul orașului Târgocna, primarul comunei Săucești, pentru că dumnealui este președintele Asociației Comunelor din județul Bacău, cât și domnul președinte Valentin Ivancea. Am fost onorat de propunere, am și acceptat, pentru că este parte în acest proiect municipiul Moinești cu acea sumă de 14 milioane de lei și vrem să fim în cunoștință de cauză tot ceea ce se întâmplă la această asociație. Fapt pentru care am și pus la dispoziție tot ceea ce înseamnă infrastructură din municipiul Moinești, care a fost prinsă în studiu de fezabilitate. Sper să treacă și de votul Consiliului Județean și a celorlalte comune, să trecem cât mai repede la treabă pentru a implementa acest proiect. Mulțumesc, doamna director. Mai este un proiect de hotărâre care a apărut astăzi, tot cu o solicitare de la Consiliul Județean. Un proiect care este în parteneriat cu Consiliul Județean, care alocă o sumă de 53.000 de lei pentru clubul sportiv. Eu zic că e un plus pentru activitatea sportivă din municipiul Moinești să încheiem acest parteneriat. Contribuția noastră este doar de 6.215.000 de lei, să reușim să cheltuim acești bani până la sfârșitul anului. De aceea am venit cu această hotărâre să nu mai aștepte până la ședința următoare, pentru că banii, cum vă spuneam, trebuie să cheltuiți și să alocăm și noi. Se pot cheltui din banii Consiliului Județean până atunci și la ședința următoare să alocăm cele 6.200 de ron ca să achităm partea noastră de cofinanțare. Vă rog. Da, atunci să dăm citire proiectului la Comisia Juridică. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului sportiv practicarea și dezvoltarea ciclismului juvenil organizat de către Clubul Sportiv Municipal Moinești. Discuții. Și întrebări. Trebuia să fim, nu știu, o pauză ca să citim materialul. De pe acum, da. Vă
adopta ceva ce n-am apucat să spun. Cum doriți, dacă vreți să-l amânăm până la ședința următoare, că nu o să fie. Nu, probabil e ceva bun și urgent, doar să-l decurăm. Eu aș trece, aș trece la ședința în plen și să vă aruncați privire între timp. Dar am trebuit să-i dăm avizul. Eu cel puțin nu pot să votez ceva ce nu știu, chiar și pe comisie. Da. Ce? 10 ori de fapt. Reia. Până e pauza, reluăm conferința. Cea mea este de a da aviz pentru includerea, în primul rând, de ordinea de zi suplimentară, pentru că, așa cum ați văzut și dumneavoastră, au parvenit aceste materiale exact în timpul ședinței comisiei, cu rugămintea și compartimentelor de specialitate și serviciilor publice aflate în coordonarea Consiliului Local să respecte prevederea în care privind depunerea acestor materiale, chiar cu urgența justificată, în timpul legal pentru a putea fi studiate de către Consiliul Local și Comisie. Putem trece la vot? Supunem la vot la Comisia Juridică introducerea pe ordinea suplimentară a proiectului de hotărâre pe care l-am văzut. Cine este pentru? Comisia Juridică. Mulțumesc. Atunci să dăm și votul. Dacă sunteți pentru, cine este pentru acest proiect? Voturi împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. La Comisia Economică supunem la vot introducerea proiectului pe ordine de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Și să supunem și proiectul, deci dacă sunteți de acord, cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Comisia de Urbanism. O să vă supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Bună ziua, domnilor și domnilor consilieri. Propun derularea ședinței de plen a Consiliului Local al Municipiului Moinești. Având în vedere necesitatea convocării Consiliului Local al Municipiului Moinești în ședința ordinară pentru data de 12 noiembrie, conform prevederilor articolul 133 aliniatul 1 din Ordonanța de Urgență a Guvernului numărul 57/2019 privind codul administrativ, a fost emisă dispoziția primarului numărul 797/2020 privind convocarea Consiliului Local al Municipiului Moinești în ședință ordinară. Vă informez că ședința este legal constituită fiind prezenți toți consilierii Municipiului Moinești validați în funcție. Prin urmare, ședința își poate derula lucrările. Dau cuvântul domnului președinte de ședință pentru a supune la vot ordinea de zi și ordinea de zi suplimentară cu amendamentele propuse, precum și derularea acestei ordine de zi. Mulțumesc! Domnilor și doamnilor consilieri, dați-mi voi să supun la vot proiectul ordinei de zi. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abține? Mulțumesc! Supun la vot ordinea de zi suplimentară cu proiectul pe care l-am primit și l-am introdus pe ordinea de zi suplimentară. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abține? Mulțumesc! Trecem la ordinea de zi 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnico-economice, amenajare teren de sport cu regiul Grigore Covălcescu, municipiul Moinești și a indicatorilor tehnico-economici. Raport Comisia
juridică. 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. 7 voturi. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Întrebări, discuții la acest punct? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? În unanimitate de voturi, proiectul a fost adoptat. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea execuției bugetelor municipiului Moinești la data de 30.09.2020 cu raport Comisia Juridică. Avizează favorabil cu 5 voturi. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Discuții, întrebări pe marginea proiectului? Dacă nu sunt, supun proiectul la vot. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. În unanimitate de voturi, proiectul a fost adoptat. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnico-economice construire grup pompare rețea de apă strada 1 Mai, municipiul Moinești, a indicatorilor tehnico-economici. Raport Comisia Juridică. Avizează favorabil cu 5 voturi. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Discuții, întrebări? Dacă nu, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Mulțumesc, proiectul a fost adoptat. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2020 al municipiului Moinești. Raport Comisia Juridică. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Discuții, întrebări pe marginea proiectului? Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? În unanimitate de voturi, proiectul a fost adoptat. 5. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului centralizat al imobililor aparținând domeniului privat al municipiului Moinești, județul Bacău. Raport Comisia Juridică. Raport Comisia de Urbanism. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Discuții, întrebări? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Proiectul a fost adoptat. 6. Proiect de hotărâre privind acordarea unui sprijin material constând în tichete sociale în valoare de 100 de lei în vederea achiziționării de alimente și medicamente pensionarilor din municipiul Moinești cu venituri de până la 900 de lei pe lună, persoanelor având vârsta peste 60 de ani care nu au realizat alte venituri și veteranilor de război. Cu amendamentul propus de domnul jurist Margină să fie date după 8 decembrie. Raport. Sumate 200 de lei. Sunt diferite. Se vom supune la vot. Primul, da. Inițial. Cel inițial îl supunem la vot. Raport Comisia Juridică. Raport Comisia de Urbanism. 6 voturi pentru și o abținere. Raport Comisia Economică. 5 voturi pentru și 2 abține. Discuții, întrebări? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Acum te răspund. În forma inițială. Numărați cine împotrivă. Repetăm încă o dată votul. Cine este pentru? Deci,
Voturi pentru 14. Abțineri. Abțineri. Voturi împotrivă. Proiectul a fost adoptat în forma inițială. 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea asocierii OAT Municipiul Moinești cu Ministerul Muncii și Protecției Sociale în vederea implementării proiectului Sprijin pentru persoane vulnerabile în contextul COVID-19 și a bugetului proiectului. Raport Comisia Juridică. Raport Comisia de Urbanism. Raport Comisiei Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Discuții, întrebări. Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Votul împotrivă. Abțineri. Mulțumesc, proiectul a fost adoptat. 8. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local al Municipiului Moinești, numărul 92 din 19.08.2016, privind aprobarea componenții Consiliului Comunitar Consultativ și a regulamentului de organizare și funcționare al acesteia. Raport Comisia Juridică. Avizează favorabil cu 5 voturi. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Votul împotrivă. Abțineri. Proiectul a fost adoptat. 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului operativ de acțiune pentru perioada de toamnă-iarnă 2020-2021 în municipiul Moinești, județul Bacău. Raport Comisia Juridică. Raport Comisia de Urbanism. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Discuții, întrebări. Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Voturi împotrivă. Abțineri. În unanimitate de votul proiectul a fost adoptat. O abținere? Da. La 9. Programul toamnă-iarnă. Deci, înseamnă cu 18 voturi pentru și o abținere. 10. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Municipiului Moinești în Consiliul de Administrație al Spitalului Municipal de Urgență Moinești, județul Bacău. Cu propunerile făcute de domnul viceprimar și ceilalți. Aceste propuneri, dacă nu vă supărați, nu trebuiau făcute în plen. De ce s-au făcut în comisii? Care domnul viceprimar nu este membru a niciunei comisii. A niciunei comisii? Cum să nu fiu membru a niciunei comisii? Sau sunteți membru într-o comisie? Sunteți cu bani în comisia juridică? Nu, sunt în comisia economică. Dar am făcut propuneri în comisie. N-am făcut propuneri în comisie, am făcut înainte. Propunerile trebuiau făcute în plen. Asta e opinia mea. Și cum dădeam avizul? Raport comisia juridică. Avizează favorabil de 3 voturi pentru și 2 abțineri. Raport comisia de urbanism. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru și 2 abțineri. Discuții, întrebări. Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Acum vă rog să minorați. Cine este pentru? 14. Voturi împotrivă. Numărați? Voturi împotrivă? Abțineri? Cum spate? Da. 11.
Proiect de hotărâri privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Municipiului Moinești, un Consiliu de Administrație al Unităților de Învățământ preuniversitari de stat din Municipiul Moinești, de Bacău, pentru anul școlar 2020-2021. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil, 3 voturi pentru, 2 abținere. Raport Comisia de Urbanism. 6 voturi pentru și abținere. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru și 2 abțineri. Discuții, întrebări? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este pentru? 15. Voturi împotrivă? Abține? 12. În unanimitate de, deci în un număr de 15 voturi, nu? Proiectul a fost admis. 12. Proiect de hotărâri privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Municipiului Moinești în comisiile pentru evaluarea și asigurarea calității în unitățile de învățământ preuniversitar de stat din Municipiul Moinești, județul Bacău. Raport Comisia Juridică. Avizează favorabil, 3 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. 6 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Favorabil cu 5 voturi pentru și 2 abțineri. Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Pentru. 14. Voturi împotrivă? Voturi împotrivă? 2. Abțineri? 3. Două împotrivă și trei abține. Deci cu 14 voturi pentru, proiectul a fost adoptat. Trecem la ordinea de zi suplimentară. 1. Proiect de hotărâri privind aprobarea studiului de fezabilitate pentru proiectul regional de dezvoltare al infrastructurii de apă și apă uzată din județul Bacău în perioada 2014-2020. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Discuții, întrebări? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Pentru. Voturi împotrivă? Abține? Deci, în unanimitate de votul, proiectul a fost adoptat. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea listei de investiții prioritare a valorilor investițiilor aferente OATM Municipiul Moinești și a participării Consiliului Local Moinești la cofinanțarea proiectului regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Bacău în perioada 2014-2020. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Discuții, întrebări? Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abține? În unanimitate de votul, proiectul a fost adoptat. 3. Proiect de hotărâri privind aprobarea planului anual de evoluție a tarifelor conform rezultatelor analizei post-beneficiu pentru proiectul regional de dezvoltare infrastructurii de apă și apă uzată în județul Bacău în perioada 2014-2020 și mandatarea reprezentantului municipiului Moinești să voteze în adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău aprobarea planului anual de evoluție a tarifelor. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil, 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil, 7 voturi. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil, 7 voturi pentru. Discuții, întrebări? Supunem proiectul la vot. Cine este pentru?
Voturi împotrivă? Abțineri? În unanimitate de voturi, proiectul a fost adoptat. 4. Proiect de hotărâri privind punerea la dispoziție companiei regionale de apă Bacău a terenurilor aferente investițiilor din cadrul proiectului regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Bacău în perioada 2014-2020. Raport Comisia Juridică. Raport Comisia de Urbanism. Raport Comisiei Economice. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Discuții? Întrebări? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Pentru. Voturi împotrivă? Abțineri? În unanimitate de voturi, proiectul a fost adoptat. Și proiect de hotărâre privind aprobarea programului sportiv Participarea și dezvoltarea ciclismului juvenil organizat de către Clubul Sportiv Municipal Moinești. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Discuții, întrebări? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abține? În unanimitate de voturi, proiectul a fost adoptat. Trecem la ultimul punct al ordinei de zi. Diverse. Am o intervenție aici, dacă îmi permiteți. Avem alături de noi pe doamna Cobileac Loredana din cadrul biroului Serviciului Proceduri. Doamna ei o să vă aducă la cunoștință câteva prevederi din acte normative în ceea ce privește conflictul de interese, pentru că și dumneavoastră sunteți parte la proiectele pe care le implementăm, iar procedurile trebuie să efectuate și de aceea o rog pe doamna să vă spună câteva cuvinte. Bună ziua! Mă numesc Loredana Cobileac. Luați un microfon. Luați un microfon. Și vă vorbesc doar două minuțele despre colaborarea pe care o să avem dumneavoastră în calitate de consilier local și compartimentul din care fac parte. Pentru procedurile de atribuire a contractelor de achiziție publică desfășurate online prin intermediul SA, autoritatea contractantă are obligația completării unui formular de integritate. În formularul de integritate, completăm date cu caracter personal ale persoanelor cu funcții de decizie. Acest formular se transmite pe ANI pentru verificarea conflictelor de interese. Dacă vă interesează, legea 184/2016 prevede această obligativitate pentru autoritatea contractantă. Dumneavoastră, având în vedere că aprobați bugete, documentații tehnice, indicatori, aveți această calitate de factor decizional. Prin urmare, datele dumneavoastră sunt completate în formularul de integritate. Nu sunt date publice, PSA apar doar numele și prenumele, ca și ofertanții să vadă cu ce persoane, la ce persoane se raportează, persoane cu funcții de decizie. Prin urmare, după ce deschidem o procedură, vă vom transmite pe e-mail o adresă, un formular de identitate, în care vom specifica atât operatorii economici care depun ofertă, cât și care este titlul procedurii pe care o desfășurăm. Rugămintea este să ne răspundeți tot prin intermediul e-mailului la această adresă, dacă aveți relații de muncă sau de colaborare cu operatorii care au depus ofertă în cadrul procedurii. Vă rog ca să transmiteți acest răspuns în termen de 2 zile, pentru că și noi, la rândul nostru, trebuie să transmitem către ANI în termen de 5 zile acest formular de integritate. Cam asta este procedura. Presupun că doar pentru consilierii noi este ceva nou, de fapt, că domnii cu care mai colaborat știu care. Eventual noi și vă și sunăm în cazul în care nu verificați mail-ul personal. Dacă aveți întrebări? Da. Mulțumesc foarte mult! Tot la diverse vreau să vă mai aduc la cunoștință câteva lucruri. Astăzi, după ce marți am fost la București, la Institutul Național Balnear, la Compania Națională de Investiții, astăzi am primit vizita noului manager, care a fost numit chiar marți, pentru că, pentru cei care nu știu, fostul manager a decedat în urmă cu o lună, este cel care a fost la semnarea protocolului atunci când a fost și domnul ministru, pe data de 28 iulie, la Moinești, am fost și la hotel și la spital și într-un cadru festiv,
am predat am semnat acel protocol de predare, primire a clădirii corpului A și C de la hotel, de la fostul hotel cu bază de tratament pentru a implementa un proiect și anume o secție sanatorială balneară. După numire, l-am și vizitat marți, așa cum vă spuneam, și a acceptat invitația și astăzi a fost prezent la Moinești atât managerul institutului, cât și reprezentantul compartimentului de cercetare pentru a stabili fluxuri și ce mai este nevoie acolo. Vă informez că la această oră este în derulare efectuarea DALI-ului. Știți cu toții, pentru inițierea unui proiect tehnic și a unui proiect nou, este nevoie ori de DALI, ori de SF. Atât timp cât există o clădire deja construită, se efectuează DALI-ul, nemai fiind necesar SF-ul. După care se va trece la următoarea etapă de efectuare a proiectului tehnic. Astăzi a fost prezent, după ce am vizitat clădirea, a fost prezent și proiectantul. Am dezbătut împreună cu cei de la INMRFB o propunere de DALI, dar nu este o propunere care începe astăzi, ci de fapt a fost o propunere la care a lucrat deja proiectantul, întrucât are deja contractul încheiat cu Institutul Național. Are termen de finalizare 31 decembrie, după care se va trece la realizarea proiectului tehnic. Au fost câteva lucruri de lămurit. Mai este nevoie să vin în fața dumneavoastră pentru a aloca încă o suprafață de teren, întrucât în fața hotelului trebuie amenajată și o parcare, atât în față cât și în spate. Mai este nevoie de o suprafață de teren pentru realizarea unei scări, pentru că impune Inspectoratul pentru Situații de Urgență să fie cel puțin 3 intrări în această clădire. Voi invita proiectantul în ședința următoare la diverse să prezinte ceea ce a gândit până acum. Dacă aveți și dumneavoastră idei, sunt binevenite să îi le aducem la cunoștință. De asemenea, cum am spus, am vizitat și Compania Națională de Investiții ca urmare a vizitei directoarei companiei la sfârșitul săptămânii trecute. Am depus o cerere de finanțare nouă la Compania de Investiții și anume un proiect pe care cei din Consiliul Local care și-a încheiat mandatul, dar au început astăzi un mandat nou, știu, în curtea Spitalului Moinești, pe lângă acest proiect finanțat de companie astăzi în valoare de 6.500.000 de extindere a unității de primiri urgențe, se dorește construirea unui bloc materno-infantil, o clădire de 5 etaje cu heliport pe acoperiș, pe terasă. Valoarea proiectului este de 54 de milioane de RON, adică peste vreo 12 milioane de euro. Vă spun că e o investiție mare pentru care trebuiește și o hotărâre de guvern. Am depus-o. Deja va fi supusă în Comitetul Executiv, în CT-ul de la CNI și urmează să plece către Ministerul Dezvoltării la aprobare. De asemenea, începând de astăzi, în sistemul electronic, s-a scos la licitație bazinul de not pe sediul fostului Strand. Astăzi este în licitație proiectul tehnic la pachet cu execuția. Așteptăm să depună oferte, să se ajudece. De asemenea, a plecat la ordinul ministrului și acea piață bazar din cartierul Lucăcești de pe terenul unde se practica până mai ieri un comerț cu haine vechi, acolo va deveni o piață bazar, valoarea proiectului este de 20 de miliarde, 2 milioane de lei. De RON, este la ministru, sper să treacă și aceasta. De asemenea, ieri am semnat contractul pe fondul de mediu, pe eficiență energetică, un contract de 1 milion de lei pentru dotarea cu aparate de iluminat. Vor fi 700 de corpuri de iluminat, se va realiza un proiect tot pe zona de sud a orașului, de la Pecorafo, toate celelalte cartiere, urmând toate acele cartiere din zona de sud, urmând în etapa a doua, dacă vom reuși să primim finanțare, că va exista și etapa a doua, să trecem și la celelalte cartiere din municipiul Moinești. Pe scurt, cam astea sunt acum. Dacă mai sunt întrebări, vă stau la dispoziție. Mulțumesc. Altcineva? Poftiți? Mai multe întrebări, dar sunt acum. Da. Mulțumesc. Unde va fi noua clădire? În locul heliportului actual? Nu. Între spital și heliport. Heliportul nu va fi afectat, cel actual. Deci vor fi două heliporturi. Nu. Cel va pierde funcționarea cel de la sol în momentul când cel de sus va fi gata. Deci, practic,
Nu va mai fi heliport, am înțeles. Nu va mai fi la Sol heliport, dar va fi pe terasa clădirii noastre. Dar vă spun că această lucrare va dura câțiva ani. Bun. Dacă este vreun coleg care vrea să zică ceva înaintea mea, dacă aș la punctul diverse, dacă nu am eu câteva chestii de pe aici adunate, îmi cer scuze dacă nu o să fiu foarte scurt. Vin după, de pe un drum de 8 ore de condus continuu, doar ca să fiu prezent la ședință. Ăsta e un lucru bun. Sper că și colegii care sunt acolo live au un motiv întemeiat pentru care au stat acasă în această ședință. Asta ca să nu existe discuții care cum a votat. Bun. Unul o să le iau aleatoriu așa cum le-am adunat. Am fost întrebat despre iluminatul de pe strada Zorilor, mai precis în zona Finanței. Am înțeles că există foarte multe probleme acolo. Există și un magazin, cred că știți despre ce este vorba. Foarte multe probleme. Bun. După care, așa cum am zis-o și când am fost în campanie electorală, foarte multă lume se plânge că trece de pieton nu sunt luminate. De aceea există și probleme în Pipor, în general, acolo unde, dacă există o variantă ca acea trece pieton să fie mai bine luminată sau eventual pus un semafor, ceva ca să nu mai fie probleme. Care e Pripor? În Pripor, în zona Petrom, mai la vale pe acolo. Bun. După care am fost întrebat ce incidență COVID există în zona noastră, asta pentru că sunt terase care încă nu știu dacă trebuie să funcționeze la interior, cu clienți la interior, 30%, 50% și la exterior. În altă ordine de idei, așa cum am zis, s-a început campania electorală, panourile electorale au rămas, din păcate, așa cum erau înainte. Poate să pară o prostie contrar, dar aș vrea să verificați cum arată poziția unde am avut eu lipite afișe, cum arată poziția 1. Nu este cu nicio răutate, dar da, fiindcă noi acolo avem să lipim peste, se vor vedea foarte urât. Bun. O altă întrebare. Aș vrea să știu, și asta chiar special, de foarte multă vreme vreau să vă întreb, cine se ocupă de pagina Moinești Oficial, dacă reprezintă poziția primăriei, tot ceea ce se postează pe acea pagină, cine spune ce să posteze, cum să posteze, sau despre ce să posteze, și dacă este inclus în fișa postului acest lucru, întreb pentru că acolo știm foarte bine că subtil s-au mai făcut campanii electorale și foarte multă lume a fost indusă în eroare de anumite mesaje. Că au fost pro, că au fost contra, aș vrea să știu. Pentru că la un moment dat am înțeles că au mai fost utilizatori blocați, cine ia deciziile, cum ia deciziile, etc. Bun. După care, o altă problemă, modificarea programului pentru parcările de rezidență. Sunt oameni care au zis, mai ales în perioada asta de pandemie, lucrează de acasă, poate se duc să-și cumpere strictul necesar și se trezesc că nu mai au parcările, nu le mai găsesc. Acolo sunt ocupate de alte mașini, de acolo scandal. Printre alte idei, ar fi utilă pentru noi consilierii, cred că pentru toți colegii mei de aici, o carte de telefoane, o să-i spun eu, mai exact cu numele de telefon de servici ale tuturor persoanelor din aparatul de specialitate. Asta pentru că dacă avem o problemă, să nu încercăm sau să nu vă deranjăm neapărat pe dumneavoastră că s-a spart nu știu pe unde o țeavă sau pe domnul viceprimar, ci să sunăm și să ne adresăm direct. Asta pentru că suntem consilieri. Chiar ar fi utilă și o împărțire pe zone, pentru că suntem 19 și ar fi bine să fim împărțiți pe respectivele zone. Momentan, atât. Mulțumesc, mai sunt multe, dar nu o să răpesc tot timpul. O să vă răspund la o parte din asta, pentru că restul mai trebuie să... La iluminat pe Zorilor, ce anume a spus că... La iluminat pe Zorilor, am înțeles, am primit telefoane cum că ar fi o problemă în zona respectivă. Domnul director. Nu știu exact dacă este o problemă permanentă, e foarte întuneric, așa cum s-a spus. Să veniți cu ceva fix, concret, da. Bine, o să vedem. Da, o să dar periodic se fac controle pe străzi. Fiecare marță pe Zorii. Privitor la treceri de pietoni iluminate, vă pot spune că am pe birou deja o parte din proiectul tehnic pentru mobilitate. O să vă arăt în ședința următoare, tot așa o să-i spun pe acest ecran.
cum va arăta și o să vedeți acele de treceri de pietoni care sunt vopsite, o să vedeți acele treceri de pietoni cu semafoare, cu buton și sunt vreo 8 la număr, o să vedeți și acele treceri de pietoni iluminate așa cum spuneți aici și o să fie incluse în acest proiect, deci cheltuiala o să fie atunci. Cu COVID-ul știți că dau doar cei de la Comitetul Județean pentru Situații de Urgență și Inspectoratul Județean, dar vă pot spune din presă a apărut că infectarea în municipiul Moinești a ajuns la un coeficient de 2,97 la 1000 de locuitori, deci restaurantele pot funcționa cu o capacitate de până la 30%. Până la 1.500 este cu 50%, între 1,5 și 3 este de 30%. Privitor la pagină, nu este obligatoriu să-și exprime cineva cine administrează. Nu v-am întrebat cine face Moineștiu oficial, Moineștiu pozitiv, Moineștiu nu știu ce. Se folosește cuvântul oficial, ceea ce nu este în regulă dacă vorbim despre o pagină. Este libera exprimare. Mulțumesc frumos. Privim la parcarea de rezidență, o să analizăm orice propunere. La telefoane o să vi le transmită Secretariatul Consiliului Local. Pe mail, probabil, a tuturor șefilor de servicii, direcțiilor din primărie, chiar și a celor de la apă, salubrizare, pentru că și ei sunt parte... Așa, vă mulțumesc. Am înțeles. Deci pagina oficială, de fapt, este mulțumesc frumos. Asta mulțumesc frumos. Mulțumesc frumos. Mulțumesc frumos. Deci nu e obligatoriu. Nu voi obligatoriu să vă răspund la întrebări. Dacă mai sunt și alte intervenții. Este libera exprimare a fiecăruia. Este undeva îngrădită. Constituția României spune că este o liberă exprimare. Nu v-am întrebat în campanie electorală câte pagini ați avut sau cum le-ați avut. Mulțumesc frumos, v-am răspuns la întrebări. Este cuvântul folosește cuvântul oficial. Din această parte. Da, puteți să folosească orice cuvânt. Dacă mai sunt și alte intervenții. Dacă nu, declar ședința închisă.